tu ai ce să faci, să moară mama dacă poți să faci ceva. Ce să mai zici la om? I-am zis, s-o întors pe o parte și pe alta, da. Moară mama dacă nu mă teroriza cu aia toată noaptea. Asta e viața. Dacă putea, să putea și mai rău să putea.